femeie trecută de prima tinerețe a încercat senzații tare alături de partenerul de viață, doar că distracția de moment s-a terminat la spital. Aspazia, o botoșeneancă de 59 de ani, a ajuns miercuri la unitate de primiri urgențe într-o stare destul de gravă după ce a încercat alături de partenerul său de viață să își trăiască a doua tinerețe. Femeia din Santa Maria a fost transportată miercuri de o ambulanță, după care a fost transferată la Spitalul de Obstetrică și Ginecologie din municipiul Botoșani, fiindcă starea în care se afla era una destul de gravă și ieșită din comun. Aspazia suferise o ruptură a peretelui vaginal cauzată de senzațiile tari pe care a vrut să le experimenteze, prezentând și multiple traumatisme, aflându-se și sub influența băuturilor alcoolice. Cel mai probabil, cel care este partener de viață a și lovit-o pe femeie, cred medicii, aceasta nefiind la prima vizită de acest fel la spital. În urmă cu câțiva ani, botoșăneanca a ajuns de mai multe ori să stea internată în spital din cauza agresiunilor suferite. Botoșăneanca se află sub observațiile medicilor de la Spitalul de Obstetrică și Ginecologie, unde a primit îngrijiri de specialitate.